ziua! Azi vom pregăti împreună cu voi cremvuști în aluat. Să vă spun sincer, au un miros, abia aștept să-i gust, sunt fierbinți și azi o să vă arăt modalitatea care este una foarte simplă de pregătire a lor. Azi o să pregătim cremvuști în aluat și pentru aluat avem nevoie de 180 de ml de apă călduță, o punem într-un bol, o lingură de zahăr, așa, o lingură de zahăr, și am aici pacmaia sau drojdie, deci sunt 11 grame, suficiente, așa, suficiente pentru a face aluatul nostru. Acum o să amestec bine și o să las 10 minute ca să se activeze drojdia. O să amestec cu unghel cel mai bine, pentru că cu lingura nu se amestecă atât de ok. Vedeți? Ungelul iese mult mai bine. În timp ce drojdia se activează, o să am nevoie de 15 grame de unt. Așa, o să cântăresc 15 grame de unt. Exact 16 grame acolo s-a pus. Așa, după care o să dau în microundă ca să fie untul topit. Uite că drojdia noastră s-a activat, vedem asta după bulele pe care le facem. Acum o să pun untul topit aici și o să amestec iarăși cu chelul. O să am nevoie de 280 de grame de făină, o să cântăresc la fel, 280 de grame de făină, așa. Eu o să vă zic cam câte linguri iese pentru cei care nu au cântar de bucătărie. 1, 2, 3, 4, 5, cu vârf, dacă observați, 6, 7, cred că 8. Așa. Undeva o să fie 8 linguri cu vârf. 280 de grame. După care, în acest amestec, în făină, punem o linguriță de sare. Așa. Și o să trebuia să amestecăm bine. Așa, amestecăm bine. Așa. Acum ce facem? O să punem puțin câte puțină făină și la fel o să am nevoie de tel. Deci, câte puțin și o să încorporez ca să nu se facă cocoloașe. Așa. Foarte atent și foarte amestec foarte bine să nu se facă cocoloașe. Așa. Va trebui să încorporăm treptat toată făina. Câte vedeți, puțin se lipește, nu este deloc contraindicat să mai punem niște făină. Acum o să am nevoie de niște făină, așa, și o să lucrez pe masa de lucru. Aluatul nostru este fermentat. Acum o să pun niște ulei aici.
Și o să ung bine vasul. Și uite, asta este aluatul nostru. Și îl pun aici. Cam timp de o oră o să iau un ștergar. Un ștergar și o să acopăr aluatul nostru. Uite așa. Și o să-l las aici pentru că este un loc călduț, pentru că de asta avem nevoie. Îl las în jur de o oră la crescut. Între timp cât aluatul nostru crește, am scos crembuștii de la frigider timp de o oră ca să se încălzească la temperatura camerei și timp în care o să-i curăț. Am scos 7 crembuști. Uite că a trecut deja o oră. Aluatul nostru practic s-a teplat, încă este moale. Așa. O să iau un fund. O să presop tot așa cu făină și o să pun aluatul nostru pe fund. O să dai două. Bineînțeles că voi puteți vedea să faceți așa o ușire. Deci eu spun tot cantitatea de fund. Pentru că așa. Mai ușor să pun. Deci o să am întins așa. Acum o să iau cuțitul și o să tai. Bineînțeles că voi puteți face asta cu o formă. 1, 2, 3, 4, 5. Să fie undeva 30 de centimetri. Să fie uite așa. Am primit o fâșie lungă. Și dacă nu aveți formă de tăiat ca mine, vedeți, foarte simplu v-am arătat o metodă. Așa, o să iau crembuștea. Deci, și o să încep așa. Încep să învățesc. Bineînțeles, cam așa s-a primit. Eu zic că arată destul de bine și o să pun exact aici. Acum o să iau alt crembușcă și trebuie să le fac toate în același mod. Tot aluatul care rămâne nu se aruncă. Eu să vă arăt ce putem să facem de fapt cu el. Cam așa. Aici trebuie să rămână gol numai decât. Așa și înveghem foarte, foarte bine. Așa. Nu trebuie mare masterclass-uri culinare ca să puteți face și voi așa.
Am ajuns la final. Vedeți? Capetele sunt. Cam astea sunt ele. Acum o să le dau cu ou. După cum vedeți, mi-a mai rămas aluat, nu o să-l arunc, pentru că folia mea alimentară este cu probleme. O să pun în această sacoșă aluatul și îl dau la frigider, timp de 3 zile pot să-l folosesc. Am pus aici un ou cu niște sare, îl bat bine ca să ung cremul, știi, aluatul. Așa. Cu pielea am să ung bine. O să pun pe tava, așa. O să aranjez cremuștii noștri. Așa. După ce am uns cremuștii noștri cu ou, o să folosesc așa un mix de semințe pentru a pune deasupra. Bineînțeles că voi puteți puneți de care voi aveți, oricare tip. Cam așa arată deliciul nostru. Îl dau în cuptorul electric pentru 40 de minute la 180 de grade și o să fie neam-neam. După cum vedeți, crembuștii noștri în aluat au început să se rumenească și se vede că și crembuștii sunt copți aproape. Îi mai las ca să rumenească mai bine, dar nu vă pot vedea ce miros. În tot cazul, foarte bine arată și foarte frumos miroase. Iată și bunătățile noastre scoase proaspăt din cuptorul electric. Ce pot să vă zic, apreciați voi singuri. Asta este bunătatea pe care noi am pregătit-o. Vreau să vă spun că chiar se merită. Ei încă sunt fierbinți, sunt foarte puhă, din câte vedeți. Așa. Crembuștii sunt destul de copți. Puteți să mâncați și cu ketchup, cu muștar. Poftă bună! Și apropo, vă rog foarte mult, dacă vă place, dacă v-a plăcut această rețetă, să vă abonați la canalul meu de YouTube și pe Instagram, Cerbu, liniuță jos Felicia.